Hei, dragilor, bună, sunt Victoria și în tutorialul de astăzi vom lucra un model ajurat potrivit vremii de afară. Deci un model foarte simplu, ușor de lucrat. Este compus din 4 ochiuri și 8 rânduri în înălțime. Modelul se repetă la fiecare 4 rânduri, doar că este lucrat în ordine șahistică. Asta înseamnă că modelul se schimbă cu locul pe diagonală. Eu aici am combinat elasticul 2 ochiuri pe față, 2 ochiuri pe dos cu model, apoi iar așa am trecut la elastic, după care am lucrat doar model. Îmi place foarte mult cum se așează doar dacă îl vom lucra doar pentru elastic și încolo lucrăm alt model sau pur și simplu puteți începe doar cu modelul ajurat. Deci lăsăm la o parte și haideți să începem pe un eșantion mai mic. Deci eu aici am montat un număr divizibil la 4 plus 2 ochiuri pentru simetrie și 2 ochiuri de margine. Așa, deci am început cu elastic, puteam să încep și fără elastic, dar vreau totodată să vă arăt cum puteți potrivi acest model începând cu elasticul și apoi puteți trece iarăși la elastic, da? Deci, în acest model, vedeta este ochi pe față. Deci vedetele sunt ochiurile pe față. Ochiurile pe dos sunt secundare. Ele într-un moment dat dispar, sunt scăzute, iar în locul lor noi adăugăm jeteuri. Și vom adăuga 2 jeteuri odată, adică jeteu dublu. Și haideți să vă arăt cum. Deci, primul ochi se ia nelucrat. Apoi lucrăm un ochi pe față, pentru că ochiul pe față ar trebui să fie scăzut cu ochiul pe dos, dar el neavând perechi, eu lucrez pe față. Apoi urmează o scădere de 2 ochiuri spre stânga. Ochiul pe față se scade cu ochiul pe dos. Asta înseamnă că aici am doar jumătate de model, de aceea iau doar un jeteu, deoarece am doar o scădere. Deci am luat jeteu și 2 ochiuri la un loc spre stânga. Aici modelul începe cu jumătate de model. La următoarea noastră repetare avem 2 ochiuri la un loc spre dreapta. Întoarcem ochiurile și le luăm la un loc spre dreapta. Jeteu dublu. Da? 2 jeteuri am luat. Acum întoarcem ochiul pe dos și le luăm la un loc spre stânga. Practic, asta este o repetare de model din 4 ochiuri. Odată avem scădere spre dreapta, 2 jeteuri și scădere spre stânga. Iarăși modelul se repetă. Îndreptăm ochiurile, întoarcem ochiul pe față și luăm odată. Scădem ochiurile spre dreapta, jeteu. Următorul jeteu va fi pentru următoarea scădere, adică iau 2 jeteuri. 2 ochiuri la un loc spre stânga. Iarăși o repetare de model. Deci cred că ați înțeles ochiurile care sunt pentru o repetare de model. Deci 2 jeteuri și pentru următoarea scădere întorc ochiurile și iau la un loc spre stânga. Iarăși întoarcem ochiurile. Iau 2 ochiuri la un loc spre dreapta. Aici nu mai am ochi pe dos ca să efectuez o scădere, de aceea iau un jeteu pentru această scădere și lucrez ochi pe față plus ochi de margine. Ochiurile pe dos. Cum se lucrează? Suntem la rândul 2. Rândul 2 pe dos. Ochi de margine nelucrat. Practic se lucrează aproape toate ochiurile pe dos. Lucrăm ochi pe dos. Jeteul care este simplu tot pe dos. Apoi avem 2 ochiuri pe dos. Și am ajuns la jeteu dublu. Un jeteu dublu, un jeteu din cele 2 se lucrează pe dos, iar următorul se lucrează pe față. Iarăși avem un ochi, 2, al 3-lea este jeteul și al 4-lea este jeteu lucrat pe față.
un ochi, 2 pe dos, 3 și al patrulea pe față. Ochi pe dos, un jeteu avem și îl lucrăm și el pe dos, ochi pe dos plus ochi de margine. Vedeți, la jeteurile duble avem și un colțișor aici. Foarte frumos ies. Bun. Acum suntem la rândul 3, modelul pe față. Aici vedem, ochiurile pe față s-au schimbat cu locul, au trecut spre mijloc. Acum va trebui să le schimbăm cu locul, încrucișându-le, adică ochiul din dreapta trece deasupra, cel din stânga trece de sub, iar restul ochiurilor se lucrează pe față. Avem ochi de margine, ochi pe față, ochiul care a fost jeteu iarăși pe față, deci ochiurile care au fost rezultat din scădere. Prin spate luăm al doilea ochi, îl lucrăm pe față, apoi îl lucrăm și pe primul. Astfel am încrucișat, am schimbat locurile la aceste ochiuri. Ochiurile care au fost din jeteuri la fel se lucrează pe față. Avem 2 ochiuri pe față. Și iarăși putem să le scoatem și să le schimbăm cu locul. Dar la această mutare putem lucra cu ochiurile direct pe Andrei. 2 ochiuri pe față. 2 le schimbăm cu locul. Luăm primul, de fapt al doilea ochi, îl lucrăm din spate, iar primul îl lucrăm și pe el din spate, așa. 2 ochiuri pe față și iarăși 2 ochiuri se schimbă cu locul și restul ochiurilor pe față, plus ochi de margine. Întoarcem lucrul pe dos. La acest rând, suntem la al 4-lea rând, ochiurile se lucrează toate pe dos. Doar la jeteurile duble avem primul jeteu se lucrează pe dos, iar la al doilea se lucrează pe față. Deoarece nu putem 2 jeteuri să le lucrăm ambele pe dos, pentru că nu ne iese. Există modele unde avem și 7 jeteuri și atunci se schimbă cu locul, unul pe față, unul pe dos. Bun. Acum urmărim modelul. Deci noi avem ochi din jeteu, aceste 2 ochiuri care au fost pe față, v-am spus că ele sunt vedeta și ele se schimbă cu locul. Iarăși, haideți să vă arăt așa. Așa mai bine. Deci, ochi pe față, acestea sunt 2 ochiuri, da? Ochiurile din jeteuri sunt aici în interior și acum va trebui să efectuăm iarăși scăderi. Deci, ochi pe față se ia la un loc cu un ochi care a fost rezultat din scădere, iar celălalt din stânga se ia cu un ochi și practic luăm la un loc în pereche. Eu puteam să vă spun primul ochi așa, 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 dar nu veți înțelege modelul. Acum avem ochi pe față și ne uităm. Acestea sunt 2 ochiuri pe față care va trebui să formeze modelul. Întoarcem ochiurile de fapt, pentru a putea fi luate la un loc spre dreapta și luăm la un loc spre dreapta. Iar următoarea scădere va fi spre stânga, de aceea am luat o dată, a doua oară scădere, deci va trebui să fac să iau 2 jeteuri. Am luat. Bun. Iarăși schimb 2 ochiuri cu locul. Important să înțelegeți modelul și să știți care ochiuri se ia la un loc. Jeteurile care au fost lucrate ca ochiuri sunt luate iar la un loc. V-am spus să rămân mereu pe Andreea doar ochiurile care au fost pe față. Iarăși jeteu dublu, 2 ochiuri la un loc spre stânga, 2 ochiuri la un loc spre dreapta, jeteu dublu, adică 2 jeteuri,
2 ochiuri la un loc spre stânga, 2 ochiuri la un loc spre dreapta, iarăși 2 ochiuri, 2 jeteuri și 2 ochiuri la un loc spre stânga. Următoarea scădere nu avem cum să o efectuăm, avem doar un ochi pe față și un ochi de margine. Uitați-vă cât de frumos ne-a ieșit nou. Întoarcem lucrul pe dos și repetăm, v-am spus, repetăm la fel modelul. Ochi pe dos, ochi pe dos. Avem 2 jeteuri, unul din ele lucrăm pe dos, următorul pe față. Iarăși avem 3 ochiuri pe dos, adică 2 ochiuri, jeteul care se lucrează pe dos și ochi pe față. Iarăși 1, 2, 3 și ochi pe față. 1, 2, 3 și ochi pe față. Și următoarele 3 ochiuri pe dos. Deja se vede că modelul se repetă, doar că este lucrat în ordine șahistică, adică odată aici, odată pe diagonală se mută, da? Și continuăm. Ochi pe față. De fapt aici ar trebui să schimbăm 2 ochiuri pentru că avem cu perechi. Și acum urmărim acest ochi, a fost trecut pe dedesubt, iar următoarea dată va trece pe deasupra. Luăm primul ochi înapoi pe Andreea, iar al doilea trecem pe deasupra. Deci, vedeți și la mine aici, prima dată a trecut cel din dreapta deasupra, iar a doua repetare trece cel din stânga deasupra. Lucrăm pe față. Ochiurile care au fost jeteuri la fel pe față, iarăși schimbăm ochiurile cu locul. Ăsta a venit deasupra, trece automat de desubt și cel din stânga trece deasupra. Lucrăm pe față. Poate există și vreo schemă, dar eu nu am găsit, eu am găsit un model, o poză. Am găsit și am încercat și uite și rezultatul. 2 ochiuri pe față, iarăși schimbăm locul. Primul se trece de sub, iar al doilea deasupra. Două ochiuri pe față și la fel procedăm și aici. Primul trece din desubt și al doilea deasupra. Întoarcem lucrul pe dos și lucrăm toate ochiurile pe dos. După cum vedeți, este un model foarte, foarte ușor. Da, necesită puțin atenție la început, dar eu dacă îmi găsesc firul la care visez, voi face o bluză cu acest model, dar nu vreau să-l fac cu un fir obișnuit, de ce mai aștept puțin. Ia uitați-vă modelul nostru. Deci noi am adus ochiurile, noi am avut prima dată 2 ochiuri pe față, apoi 2 ochiuri pe dos. Deci ochiurile care s-au încrucișat sunt pe față, primele 2 ochiuri, da? Le-am adus de acolo de unde au pornit. Avem 2 ochiuri care sunt lucrate din jeteuri și iarăși 2 ochiuri la mijloc. Și de acum încolo modelul se repetă de la primul rând. Și astfel vom lucra în continuare. Urmărim, avem primul ochi care nu are perechi, să-l luăm la un loc și luăm un jeteu pentru următoarea scădere. Și v-am spus, scăderile sunt în perechi și repetarea de model din 4 ochiuri este așa. 2 ochiuri le-am schimbat cu locul și le iau la un loc spre dreapta, 2 jeteuri și iarăși o scădere de 2 ochiuri la un loc spre stânga, iarăși o repetare de model, da? Repetăm astfel tot rândul. Dacă aș fi dorit să trec înapoi
la elastic, după aceste două rânduri cu găurele, atunci la rândul pe dos ar fi trebuit să lucrez ochiurile care au fost jeteuri, să lucrez pe dos. Da? Două ochiuri. Și iarăși scădere spre dreapta, două jeteuri, scădere spre stânga, scădere spre dreapta. Și aici am avut doar o scădere spre dreapta, iau doar un jeteu pentru că următoarea scădere nu o pot efectua. Mereu să vă uitați scăderile, una spre dreapta și una spre stânga, atunci vom avea două jeteuri. În caz contrar vom avea doar un jeteu. Rândul pe dos se lucrează cu ochiurile pe dos, doar unul din jeteuri se lucrează pe față. Acolo unde sunt două jeteuri, unul pe față. Și avem 1, 2, 3, ochi pe față, 1, 2, 3 și ochi pe față, 1, 2, 3 și următorul ochi tot pe dos plus ochii de margine. Bun, haideți să vedem. Acum ar trebui iarăși, după ce am lucrat jeteurile, ochiurile pe față, să le schimbăm cu locul și haideți după aceea să vă arăt la care rând noi trecem la elastic. Deci iarăși al doilea ochi lucrez primul, după care lucrez și primul ochi pe față, două jeteuri, iarăși schimb cu locul, două ochiuri pe față, schimb cu locul, două ochiuri pe față, schimb cu locul, două ochiuri pe față, 1 și de margine. Bun, după ce am schimbat ochiurile cu locul și întoarcem locul pe dos, atunci putem trece deja la elastic iar. Eu ar fi trebuit exact după a doilea rând cu găuri să trec înapoi la elastic ca să am ochiurile la fel cum am avut prima dată, două ochiuri pe față, două ochiuri pe dos, dar vă arăt și așa. Deci, haideți să ne uităm întâi care și cum vin. Ochiurile care s-au schimbat cu locul vor fi ochiuri pe față, iar aici vom avea două ochiuri pe dos. Iar și ochiurile care sunt lucrate din jeteu vor fi ochiuri pe dos. Iar și ochiuri pe față care au fost schimbate, iar ochiurile pe dos vor fi lucrate cele care au fost din jeteu. Da? Și lucrăm astfel. Suntem pe dosul lucrului. Primele două ochiuri pe față, apoi două pe dos, pentru că pe fața lucrului se iasă invers. Ochiurile din jeteu le vom lucra pe față, ca pe fața lucrului să fie două ochiuri pe dos. Două ochiuri pe dos și două pe față. Iarăși, două ochiuri pe dos, două ochiuri pe față. Este cam lung videoclipul, dar chiar mă gândeam să nu-l fac foarte scurt și apoi să veniți cu întrebări când îmi iese modelul și de asta v-am spus să vă uitați la ochiuri care și cu care vin. Bun. Mai lucrăm vreo două rânduri cu elastic, două ochiuri pe dos, două ochiuri pe față și vă arăt imediat ce am obținut. Așa, gata, am lucrat câteva rânduri de elastic și uite, da, l-am înșaburit puțin pentru că nu prea se observa modelul. Asta am lucrat acum împreună cu voi și vedeți cât de bine arată. Alegeți-vă un fier care se potrivește, care nu se scămușeze, un fier care să dea valoare modelului.
Iată-ți. Și la primul model la fel i-am dat cu abur, pentru că este un bumbac cu matase și atunci pentru a fi model aranjat este nevoie să-l spălăm sau îl aburim. Asta am procedat și la cel cu merino. Deci îl ador. Și cam atât a fost pentru astăzi. Sper că v-a fost de folos și acest tutorial. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut. Mi-ar fi de folos dacă ați distribui și acest tutorial. Lăsați un comentariu. Nu uitați să vă abonați ca să fiți la curent cu următoarele mele tutoriale. Și, după cum știți, până la următorul meu tutorial, vă urez mult spor și v-am pupat!